Ok, salutare toată lumea, eu sunt Andrei și bine ați venit la un nou vlog. De această dată o să mergem în tabără la Sâmbăta de Sus. Nu uitați să dați pe butonul de like, să strângem aici cât mai multe like-uri la acest vlog. O să ne vedem acolo tot de Noris, de Zgaugrau. Acum o să mergem să luăm și pe Miruna și o să ne vedem cu toți acolo la Sâmbăta de Sus, undeva lângă Făgăraș, cred că mi se pare. Și da, haideți la drum. Nu știu câți dintre voi ați văzut cealaltă serie de vloguri din tabără. Cam așa ceva de genul o să fie și aceasta, numai că aceasta va fi postată, cred că zilnic. Adică acum mi-am luat și laptopul, pentru că acum am și laptop. Și o să sper că pot să pot să editez vlogul și să-l postez de acolo dacă avem internet. Deci, urați-mi noroc. Deci aparent am făcut o oprire neașteptată în Sinaia, pentru că cică este un festival cu mașina aici, astăzi alături de Miruna, care mănâncă un sandwich. Este ora 8 și e un festival cu mașini de epocă sau mașini de curse, așa că o să ne ducem, o să stăm cam vreo 10 minute și după aceea ne continuăm drumul. Hai că am mai crescut în grade și am dat de Ferrari. Frumos, frumos. Un Ferrari și pe acolo. Mamă, câte Ferrari sunt aici, frate. Deci ce motor are mașina asta, frate? Mamă, ce aer scoate. Fraților, am ajuns noi aici la pensiunea Miruna și este un complex destul de mare, după cum vedeți, are mai multe clădiri aici Miruna. Are și piscină, e țâță de mâță. Dar problema este că am ajuns foarte devreme și noi trebuie să fim aici, cred că cam pe la 4, dar acum este ora 11, deci am ajuns foarte devreme. Ne-am luat aici Tita mai gogoașa cu fineti și Miruna și-a luat un altul la fel. Deci ne-a pus la ciocolată aici să avem pentru întreg anul. Deci practic acum mergem pe râu, pentru că sus acolo pe munte unde vrem noi să ajungem a plouat și acum mergem pe râu practic. Deci curge efectiv sub noi. Am ajuns să mergem pe râu practic. Frumos, frumos la munte. Deci practic am ajuns și până în capătul acestui drum relativ. Mai erau puțin de mers, dar fără mașină și ne-am mers deja destul de mult și pe jos. Deci acum o să mergem către pensiunea Miruna și trebuie să-i așteptăm și pe ceilalți. Tocmai ce am luat acum căile de la recepție și cam așa arată apartamentul. Aici avem un dulap, un pat aici de 2, televizor, un balcon acolo. Aici avem un mini hall, aici avem o baie destul de mare. Iar aici o avem pe Miruna care mănâncă niște mici. Și da, Miruna nu o să stea cu noi în cameră, dar acum asta pentru că a venit cu mine acum cu mașina, iau să stea într-o altă cameră. Aici o să stau ori eu cu Noris, ori Zgau cu prietenul lui și aici, dincolo, vedem noi exact cum ne împărțim. Deci cam așa arată tot apartamentul. Deci da, fraților, cam așa arată apartamentul. Spuneți-mi în secțiunea de comentarii ce părere aveți de apartament. Eu zic că este foarte spațios aici, o să avem o grămadă de loc ca să facem tot ce voiam noi să facem, sketch-uri, live-uri, etc. O să vedeți în continuare vloguri. Deci am testat și noi acum internetul și avem 93 de mega upload, 89 download și 22 ping-ul. Este un net foarte bun pentru unul de hotel. Deci o să punem instant videoclipurile pe YouTube. Care vrem mâncarea înapoi, mi-e foame și ei nu mi-aduc mâncarea, stau aici de jumătate de oră și mergem mâncare. Aha, s-a auzit, da, da. Sunt revoltat, să se știe. Nu așa. Nu primim felul 2, sunt revoltați. Acum o să plecăm și noi la piscină, o să ne mutăm acum pe GoPro și ne vedem la piscină. Păi ce-ai făcut, bossule? Thank you.
Guys, tocmai ce am venit acum și noi de la piscină. Acum o trebuie să ne ducem rapid să mâncăm. Eu am părul ca un arici, după cum se poate și vedea. Și trebuie să mă duc neapărat după aceea să mă spăl. Dar acum o să mergem să mâncăm pentru că mi-este foarte foame. Ok, deci da, fraților, cam am fost cu acest vlog. Eu am fost Andrei alături de Noris, de Zgaugrau, de toți cei care au fost în acest vlog. Nu uitați că ne vedem și mâine la încă un vlog din tabără. O să postăm zilnic vloguri, o să facem ceva mai special perioada asta. Deci nu uitați să apăsați butonul like dacă vreți să continuăm această serie. Eu am fost Andrei și cam tare v-am salutat. Bye, bye!